Montajul realizat de echipa de elevi a Colegiului Tehnic Energetic Remus Rădulescu Brașov constă în automatizarea instalației electrice pentru acționarea unui ecran de videoproiector, acționarea automată a unei lempi pentru iluminatul unei table școlare și acționarea automată a unei sonerii pentru a marca începutul orei. Am utilizat doar echipamente NOAR primite în colete, respectiv un tablou cu 24 de posturi care conține pe prima șină, o siguranță diferențială, o siguranță bipolară, un contactor, un releu de timp, o sonerie, 2 lămpi pentru prezența tensiunii, pe a doua șină un interruptor, 2 relee electromagnetice, pe perete, 2 cutii montate care conțin butoane și un selector. Funcționarea instalației. Prin acționarea selectorului în poziția de sus se poate ridica automat și coborî ecranul în poziția maximă și minimă. Prin acționarea a 2 limitatoare de curs. Butonul Stop oprește ecranul în poziția dorită. Prin acționarea butonului alb aprindem și stingem lampa care iluminează tabla școlară. Pentru a marca începutul orei, profesorul sună începerea acesteia. Mulțumim, NOAR! Noi am transformat visul în realitate!